Bun găsit, oameni frumoși! Așa cum v-am obișnuit, vin din nou să vă citesc o scurtă povestioare care sper eu să vă facă plăcere, dar în același timp să vă puneți și câteva întrebări. Se spune că odată o femeie, aflată pe patul de spital în comă, era pe punctul de a muri. Dintr-o dată ea s-a simțit ridicată la cer și s-a trezit în fața lui Dumnezeu. "Cine ești?" a răsunat o voce. "Sunt soția primarului," a spus ea. "Nu te-am întrebat a cui soție ești, ci cine ești." "Sunt mama a 4 copii." "Nu te-am întrebat a cui mamă ești, ci cine ești tu." "Sunt învățătoarea." "Nu te-am întrebat ce profesie ai, ci cine ești tu." Și dialogul a continuat în același fel. Orice ar fi răspuns femeia, cuvintele ei nu păreau să răspundă la întrebarea "Cine ești tu?" "Sunt creștină." "Nu te-am întrebat care este religia ta, ci cine ești tu?" "Sunt cea care a fost la biserică în fiecare zi și le-a dat de pomană celor sărmani." "Nu te-am întrebat ce ai făcut, ci cine ești tu?" În mod evident, ea nu a trecut acel examen, căci a fost trimisă înapoi pe pământ. Când s-a trezit din comă, femeia s-a decis să afle cine este și de atunci viața ei s-a schimbat. Bun găsit, oameni frumoși! Așa cum v-am obișnuit, vin din nou să vă citesc o scurtă povestioare care sper eu să vă facă plăcere, dar în același timp să vă puneți și câteva întrebări. Se spune că odată o femeie, aflată pe patul de spital în comă, era pe punctul de a muri. Dintr-o dată ea s-a simțit ridicată la cer și s-a trezit în fața lui Dumnezeu. "Cine ești?" a răsunat o voce. "Sunt soția primarului," a spus ea. "Nu te-am întrebat a cui soție ești, ci cine ești?" "Sunt mama a 4 copii." "Nu te-am întrebat a cui mamă ești, ci cine ești tu?" "Sunt învățătoarea." "Nu te-am întrebat ce profesie ai, ci cine ești tu?" Și dialogul a continuat în același fel. Orice ar fi răspuns femeia, cuvintele ei nu păreau să răspundă la întrebarea "Cine ești tu?" "Sunt creștină."